Faci, bă, Mirea? Nu te-am mai văzut de mult. De fapt, da, nu te-am mai văzut de acum un minut. Bă, astăzi s-au adăugat bani pe Town City. Cred că știi pentru că ai scris pe chat. Ai scris pe chat, văd. Bă, nu mai da, mă, bă. Doamne ferește. Da, prieten. Ok, hai să vedem. Bă, nu mai... Bă, ce facem asta? Bă, pune-le înapoi. Pune-le înapoi, frate. Deci, mă jur că dacă nu le pui înapoi... Bă, te iau la bătaie. Te iau la bătaie, mă jur că te iau la bătaie. Frate, gen... Pune-le înapoi, ascultă-mă. Ascultă-mă că te iau la bătaie, bă, că am ieșit piciorul în tine. Și să... Să-mi că te ia... Nu mai pot. Nu mai pot. Iubesc pe doar. I Norik CAM Blorid Numal Quiu Bestie. I am Luarad, listen and care fuzzy. I am Luarad, I listen and care. Deci, ok, Mirea, mă auzi? Bine, hai că mă dau mai în spate, bine? Bă, am simțit, cum am, mă, papagalul pe umăr? Bro, s-a rupt lesa! Bă, nu mai da, mă, bă, vrei iarăși să-ți dau cu toporul, îți dau cu picăxul, te omor cu picăxul, pentru că ești un noob la PvP, vezi? Vezi, te omor cu pickaxe-ul pentru că ești... Ok, hai să ieși de aici. Deci, Mirea, ascultă-mă. Pune itemele înapoi în chest. Așa, bine. Bă, nu asta aveam eu, mă. Vezi tu. Că vezi tu, nu. Bă. Deci... Nu mai da în mine, pentru că o să dau și eu în tine și nu o să vrei asta. Că-ți dau una... Ok, deci, da. Bă, ești nesimțit, eu vreau să prezint un episod și tu. Deci, Mirea, ascultă-mă. Nu mai mă omorâm și ascultă-mă. Deci, uite, noi avem în felul următor, dar stai, bă, nu mai lua loot bag-urile alea de acolo, nu le mai lua. Ok, hai că le iau eu. Bam. Și vreau să-ți explic ceva, că astea le ai și tu. Deci, trebuie... Mirea. Deci, mă, Mirea. Bă, Mirea, ce facem, mă, Mirea? Bă, ce faci, mă? Bă, nu mai da, mă, în papagal. Ia, uite. Deci, dacă mai dai o dată în papagalul ăla... Hai, bă, nu mai dă, te rog frumos, pentru că l omori. Tu chiar vrei să-l omori, că te omor pe tine. Bă, iarăși, bă, nu mai. Bă, frate, bă, nu mai da, pe bune că... Și eu am sabie de diamant, Vezi? Vezi ce se întâmplă când depui curenii?
mori. Bine? Lootbag-urile sunt bani. Și da. Vezi, o să ai și tu în casa ta. Lootbag-urile, uite, cam așa sunt. Bă, nu, era doar de test, în fine. Bă, ce faci, mă, băi, ce faci? Doamne, ce-am făcut, prieteni? Ai și tu un bucket? Zi-mi că ai un bucket. Așa, Mirea, vreau. În sfârșit, bine că ai avut un bucket. Bă, ce faci, bă, ce faci ăsta, bă. Deci ți-am zis câte trebuie să ai. Hai, du-te tu până la tine acasă și ne vedem. Bă, Mirea, știi, banii ăștia îi obții dacă faci niște servicii în comunitate. Da, înțeles? Bă, iarăși ai dat, mă, în papagalului, bă. Bă, ți interzic să mai dai în el. Doamne, unde e Lidl? Unde e Lidl, frate? Unde e Lidl? Bă, nu mai da, mă, în mine, că văd. Vezi că văd. Și dacă mai dai în papagal o singură dată... Bă, nici în mine, mă! Bă! Ok, prieteni, suntem aici, avem și pe Mirea care... Bă, lasă sabia aceea, că și eu am sabie. Vezi că și eu am sabie. Mamă. Prieteni, da, cam asta este treaba. Bă, ce-i, mă, în mână? Bitrot? Ia uite, cui e foame. Bă, nu mai da, mă, că îți dau și eu cu asta. În fine, prieteni, bă. Și astea poți să le, lootbag-urile, poți să le folosești în mai multe moduri. Dacă găsești minereuri, poți să le vinzi ca să obții lootbag-uri. Dacă intră inspector 2000, care este, nu știu, ăla erai tu. Dacă intră cineva pe server și, bă, nu mai construi. Dacă intră cineva pe server și îți cere să faci favorul, îți dă lootbag-uri și mult mai multe moduri care le aflăm pe parcurs, bine? Zi în chat dacă este bine. Dă-i din cap, că doar asta știi să faci. Și da. Bă, gata, bă. Deci, da. Acum, ce vreau să faci? Este ca să ne ducem la mina și să găsim minereuri. Ești de acord? Dar nu prea există mina pe aici, mină. Așa că, ne ducem la mina și găsim minereuri, harpa. Da, prieten.
Kematat, see you asked to step aside, Papa.